Hai să punem varza la murat. Avem nevoie, bineînțeles, de varză de toamnă, fragedă. Eu aleg de obicei soiul plat, nu cel rotund. Varza plată are frunzele mai subțiri și mai elastice, perfecte pentru sarmale și pentru o murare uniformă. Păstrez câteva verze întregi, așa că le curăț bine. Elimin primul, uneori și al doilea rând de frunze, apoi tai cotorul și îl despic în cruce, ca să intre saramura mai ușor în varză. Astfel, sarea pătrunde mai rapid și fermentația pornește uniform în interior. De obicei aleg cam 7-8 verze pe care le las întregi. Alea sunt pentru foi de sarmale. Cam atât încape în butoiul meu. Restul verzelor cele mai mici le tai în jumătăți sau în sferturi. Îmi place să adaug și varză roșie. După ce s-a murat, e excelentă pentru salată. Are o textură mai fermă, dar e foarte gustoasă. O tai și pe ea în sferturi ca să o îndesc cât mai bine în butoi. Varza roșie conține antocianine, pigmenți naturali care îi dau culoarea intensă și adaugă și antioxidanți naturali în saramură. Pentru culoare adaug și o sfeclă roșie. O spăl bine și o tai în felii subțiri, ca să lase acea culoare frumoasă în saramură. Sfecla nu e doar pentru aspect, ea dă o ușoară dulceață naturală și echilibrează gustul acrișor al verzei. Și bineînțeles pun și câteva buchețele de conopidă. Se murează repede și sunt delicioase alături de orice fel de mâncare. Conopida murată are o textură crocantă, foarte plăcută. Acum unele persoane adaugă și condimente, mărar, cimbru, busuioc, chimen, alții adaugă gutui, porumb, poate chiar puțin hrean sau țielină. Asta ține de preferințe. Fiecare pune după cum îi place. Condimentele nu sunt doar pentru aromă. Mărarul și hreanul, de exemplu, au proprietăți antibacteriene care ajută la conservarea naturală. Înainte de a începe să așezăm legumele, butoiul trebuie spălat bine. Eu îl sterilizez cu puțină apă fierbinte. E foarte important ca butoiul să fie perfect curat, fără urme de alte murături sau alte substanțe. Altfel, varza nu mai fermentează cum trebuie, poate prinde gust neplăcut sau chiar mucegai. La bază punem feliile de sfeclă și începem să așezăm varza. Mai întâi verzele întregi, 2-3, cele mai mari la fundul butoiului, printre ele pun sferturile și jumătățile ca să se așeze bine, încerc să îndesc cât mai bine, să încapă cât mai multă. O varză îndesată corect se murează uniform și nu lasă goluri de aer. Uneori las 2-3 verze deoparte și le adaug în zilele următoare, pentru că varza se mai înmoaie și se așează mai bine în butoi. Adăugăm și buchețele de conopidă și sferturile de varză roșie. După ce e totul așezat, pun câteva bețe deasupra ca să țină varza scufundată. Puteți folosi și un grătar de lemn sau chiar o piatră de râu curată. Important e ca varza să fie complet scufundată sub saramură. Lipsa contactului cu aerul e esențială, altfel varza prinde mucegai și se înmoaie. Pregătim saramura. Folosim sare neiodată, pentru că dacă folosim sare iodată, iodul poate opri sau încetini fermentația naturală. Eu folosesc sarea Baciului de la Solaris, pe care o găsiți în magazinele naturiste. Dizolv cam 30-35 de grame de sare la 1 litru de apă. Cantitatea depinde de gustul dumneavoastră. Unii pun chiar și până la 40 de grame, dar pentru cei care au probleme de sănătate, mai bine se păstrează o cantitate mai redusă de sare sau, odată ce varza s-a murat, poate fi desărată în apă curată înainte de a o utiliza. Torn saramura peste varză până când totul este acoperit complet. Varza trebuie să fie complet scufundată în saramură. Apoi urmează vânturarea verzei, sau cum se mai spune pe la sate, pitrocirea. Vânturăm în primele 7 până la 10 zile. E pasul cel mai adesea neglijat, dar și cel mai important. Vânturarea zilnică în primele 7-10 zile aduce oxigen bacteriilor bune și ajută la fermentarea acidului lactic, care dă gustul acrișor specific. Fără aerare, moarea se tulbură, iar varza se înmoaie. Varza are nevoie de timp, de obicei se murează complet în 3-5 săptămâni în funcție de temperatură. Cu cât e mai rece, cu atât procesul e mai lent, dar gustul e mai fin. Cam așa pun eu varza la murat, an de an. Simplu, natural, cu gust și culoare.